Vă salut și bine v-am regăsit la un alt video despre bunele maniere. Numele meu este Laurențiu Florea și alături de mine am cartea Codul Bunelor Maniere, pur și simplu, propria carte, de unde am să extrag 16 citate despre bunele maniere pe care marii filozofi le-au lăsat. Mai exact, în carte sunt 50 de citate despre bunele maniere. La final, ultimele pagini le-am adresat special acestor citate. Și dacă până acum am făcut videouri despre bunele maniere în general și am atins aproape toate domeniile, acum, haideți să vă transmit 16 citate din cele 50 pe care le-am scris în carte pentru a vă transmite cât mai multă valoare, iar voi să extrageți cât mai multe lecții și să vedem ce au de spus marii filozofi despre bunele maniere. Am să încep cu primul citat, care este un fel de sarcasm și care spune în felul următor: Bunele maniere reprezintă zgomotul pe care îl faci când mănânci supă. Bennett Cerf. Citatul numărul 2 spune în felul următor: Oamenii numără defectele celor care îi fac să aștepte. Proverb francez. Asta înseamnă că nu faceți oamenii să aștepte, fiindcă aceia s-ar putea să înceapă să vă numere defectele. Tratează pe fiecare cu politețe, chiar și pe aceia care sunt grosolani cu tine, nu fiindcă ei sunt amabili, ci fiindcă tu ești. Autor necunoscut. Manierele unui om sunt o oglindă în care el își arată portretul. Jonathan Wolfgang. Când un om arată cu degetul către altul, el trebuie să aibă în vedere că trei degete arată către el însuși. Louis Nizer. Deci când spun așa, practic arăt trei degete către mine. Când eu te învinovățesc pe tine, dacă te învinovățesc și arăt un deget către tine, trei arăt către mine. Dacă eu îți aduc ție valoare și spun că ești o persoană minunată, trei degete arăt către mine. Când aduc valoare sau când reproșez toate cele lucruri pe care ți le adresezi ție, când arăt cu degetul, de fapt arăt și către mine. De trei ori mai mult chiar. Așa că trebuie să fim foarte atenți ceea ce transmitem către ceilalți, mai ales când arătăm cu degetul. Bunele maniere și cuvintele blânde te ajută să treci peste multe lucruri dificile. Sir John Bamberg. Eu am respect pentru maniere ca atare. Ele sunt un mijloc de a trata oamenii cu care nu ești de acord sau nu-ți plac. Margaret Mead. Poți să treci prin viață și fără maniere, dar este mai ușor cu maniere. Lillian Gish. A te gândi mereu că manierele tale nu este calea de a le face bune, perfecțiunea manierelor o atingi prin aceea că nu te gândești la tine. Richard Bentley. Promptitudinea nu este numai o datorie, dar este și o parte a bunelor maniere. Este favorabilă pentru noroc, reputație, influență și utilitate. Charles Simpson. Libertatea nu poate fi păstrată dacă manierele oamenilor sunt corupte. Algorn Sidney. Manierele bune folosesc în sprijinul bunelor maniere ale altora. Ralph Waldo Emerson. Prietenii și bunele maniere te vor duce acolo unde banii nu te pot duce. Margaret Walker. Manierele sunt apreciate în aceeași măsură în care este disprețuită lipsa manierelor. Bryant McGill. Nu există un exemplu mai grăitor de lipsă a manierelor decât lingușeala. Dacă îi lingușești pe toți, nimeni nu va fi mulțumit. Dacă îi lingușești numai pe unul, doi, îi ofensează pe toți ceilalți. Jonathan Swift. Și ultimul citat pe care am ales să vi-l transmit este acesta. Simplitatea caracterului, a manierelor, a stilului, simplitatea în toate acestea este suprema excelență. Henry Wadsworth Longfellow. Deci, simplitatea spune tot. Acestea au fost cele 16 citate despre bunele maniere pe care am ales să vi le citesc. Dacă v-a plăcut unul dintre aceste mesaje citate, vă recomand să lăsați un comentariu mai jos și să ne spuneți care a fost acesta sau care au fost acestea. Iar dacă aveți preferințe alte citate sau dacă cunoașteți alte citate despre bunele maniere pe care eu nu le-am spus în videoul acesta, vă recomand să lăsați la fel un comentariu mai jos ca să ne spuneți, să ne ghidăm unii de la ceilalți, pentru că și pe mine mă interesează citatele pe care tu le transmiți, pentru că marii filozofi au lăsat niște citate, iar noi suntem doar mesageri prin care transmitem aceste mesaje mai departe și altora. Așadar, te aștept cu inima deschisă să văd, să citesc comentariul pe care le-ai lăsat mai jos cu unul sau mai multe citate despre bunele maniere.